dintre jucătorii întotdeauna mai modest. Studenții de la sportul au trecut primul examen al anului, au trecut cu 2-1 plafoul gimnaziu, chiar la Sierra Neamț, moldovenii au găsit repede scuza, au văzut că Bucureștiul nu a 23 rezerve și s-au trecut în rândă. O surpriză poate pentru unii. Eu am crezut în acest rezultat. Sportul a lovit prima la Piatrănean. Tărtărea a executat. Gafița a egalat. Lulu a adus victoria sportului Moldova fără vedețele Curelea și Dormi? Te-ai trezit? Mara, te-ai trezit?